Bună, prieteni! Astăzi vreau să fac un videoclip cum ne jucăm acest joc Speed, Keyboard, Escape, Candy and Chocolate. Hai să intrăm pe acest joc. Așa, am intrat. Așteptăm. Și vreau să vă prezint ce am eu. Revin. Așa. Eu am level 171, speed 14.36 trilioane, multipli ori 5 3 and aura și multiple ori 6 for rebirth, pot să spun așa. Și am 5.97 milioane de trofei. Numai că la mine abiuz să vă jucați acest joc, să vă jucați. Pentru că o să dea o bandă a lui și foarte multe. Așa, și am acest, nu știu cum să spun, cred că așa se numește, mai mult. Asta verde, green, blue, purple, red and rainbow. Și nu prea vreau aici, fiindcă aici, nu știu, nu prea am de multe trofee și așa, nu vreau eu. Și o să aici o să mă teleportez în World 2. Hai să ne teleportăm. Revin după. Am revenit aici și aici arată diferit. Aici sunt mai multe de astea. Și ce am 124 pe celălalt aveam. Așa, aici avem 3 genuri, level 140 și 140. Aici nu știu, este recomandat level 160. Eu am 171, dar nu pot să fac să vedem. Totdeauna chinui cu acest level. Deci o să luăm trofee. Așa, acum facem de mai multe ori aici și luăm trofee să am câte mai multe. Revin după ce fac 10 milioane, dacă așa. Să revin când mai puțin de 10 milioane de trofee. Să văd când fac mai multe. Deci am revenit când am făcut 10.12 milioane de trofee. O să mă teleportez un pic în World 1 pentru că vreau să mă joc puțin, să vă arăt cum joc eu. Am revenit aici și hai să ne jucăm. Să știți că o să mai mor, nu sunt chiar foarte perfect în acest joc. Avea eu speed mare sau chestia astea, dar tot mor. La fel. Aia m-am băgat. Am speed prea mare, dar nu pot să mă băg. N-ai zis din greșeală în balanță. Doamne, 12 sau nu știu. O să mă teleportez la 13-14 să vedem. Level 110. Cred că îl pot face. L-am făcut. Aici 120. Cred că și acesta îl pot face, dar nu știu dacă parcă n-aș risca. Ce?
Oricum, o să ne mai teleportăm încă o dată. Nu cred că pot să-l fac pe ăla. Merge prea rapid, ați văzut. O să l-am face. Cam acesta a fost. Pardon.